Suntem în 2026. Animeurile sunt mai populare ca niciodată în țara noastră. Avem manga traduse în limba română, filme anime în cinematografe, convenții precum Comic-Con și, desigur, creatori de conținut care promovează animeurile. Weebii români n-au prins niciodată vremuri atât de bune. Însă lucrurile n-au fost mereu așa. Au existat perioade în care românii se uitau la animeuri la TV fără ca măcar să știe ce este ăla un anime. De asemenea, au fost și perioade în care erai considerat ciudat dacă te uitai la animeuri, din cauza reputației proaste pe care acestea o aveau la noi, în mare parte din cauza stereotipurilor negative. Hentai. Dar chiar ce așa, era oare un sentiment mai plăcut în urmă cu 10-15 ani să fii fan anime? Vreau să spun că dacă vizionatul animeurilor era o pasiune mai nișată, mai underground la noi, nu cumva tocmai acest lucru făcea hobby-ul mai special? Faptul că aparțineai unei comunități mici, dar unite de aceste animații japoneze. Well, astăzi e timpul să ne întoarcem cu câteva decenii în urmă pentru a observa și analiza cum au apărut și cum au evoluat animeurile în România. Acestea fiind spuse, haideți să începem! Animeurile au apărut în România în anii 90 într-un context specific, căderea regimului comunist. Așadar, după Revoluția din 1989, televiziunea română, sau prescurtat TVR, a început să aibă concurență. Mai exact, posturile TV private. Un exemplu bun ar fi apariția canalelor ProTV și Antena 1. Posturile aveau nevoie urgentă de conținut ieftin, multe ore de program și desene animate pentru a atrage publicul tânăr. Deci, românașii care se ocupau cu televiziunea românească și-au aruncat privirile către Japonia. Și de ce mai exact Japonia? Pentru că licențele pentru animația japoneză erau considerabil mai accesibile decât desenele animate americane, spre exemplu. Pe lângă că erau mai accesibile, animeurile deja erau difuzate la TV în alte state europene, cum ar fi Franța sau Italia. Așadar, România a preluat modelul și, uite așa, animeurile respective au început să fie difuzate și la noi. Unul din primele animeuri difuzate la noi a fost Sailor Moon, pe TVR1 la mijlocul anilor 90. Animeul a avut un dublaj în limba română și a avut un impact destul de puternic, mai ales în rândul fetelor. Tot în acea perioadă s-a difuzat și iconicul Dragon Ball Z, Capitanul Tsubasa sau Candy Candy. Apropo de Candy Candy, nu știam că a fost difuzat la noi până acum un an când diriga mea din liceu l-a menționat. Oricum, era destul de similar cu Sailor Moon, având ca audiență principală publicul feminin. Pe la sfârșitul anilor 90, ProTV s-a gândit: bă, dar eu sunt fraier? Hai să difuzez și eu animeuri dacă tot au licență ieftină și aduc vizionări. Și uite așa, pe ProTV, în jurul anului 2000, s-au difuzat primele sezoane din Pokémon. Cu toate acestea, animeurile au generat și controverse în acea perioadă. Spre exemplu, violența era percepută ca fiind prea intensă în Dragon Ball Z, deci acesta a suferit o grămadă de cenzură și episoade întregi care au fost scoase efectiv din grilă. Deci, anii 90 au reprezentat prima expunere la cultura japoneză mainstream și momentul în care animeul a intrat în cultura pop românească, chiar dacă într-un mod indirect. Pentru că lumea băga animeurile în aceeași oală cu simplele desene animate occidentale. În 1999, primul post TV dedicat exclusiv desenelor animate apare în România. Este vorba despre Fox Kids și, evident, fiind un canal de desene animate, acesta difuza și animeuri. Câteva titluri ar fi Digimon Adventure, Regele Șaman, Medabots și Ferma Monștrilor. Totuși, trebuie precizat că multe animeuri erau editate pentru publicul occidental. Deci, aceeași poveste ca la Dragon Ball Z, episoade cenzurate sau scoase efectiv cu totul. Totuși, acestea, cel puțin la început, nu au fost dublate în limba română, ci în engleză, uneori nici măcar nu băgau subtitrare în română. Dar cui mai păsa până la urmă? Te uitai la Digimon sau Regele Șaman, chiar dacă nu înțelegeai nimic din ce se întâmplă pe ecran. În câteva momente începe programul canalului A+. Pe data de 15 noiembrie 2003 apare în România canalul Action Plus, lansat de aceeași companie care opera și canalul pentru copii Minimax. Contextul era următorul.
Minimax era un post TV pentru copii cu vârste mai fragede, iar seara operatorii voiau să difuzeze conținut pentru adolescenți, așadar au creat un bloc de programe separat numit Action Plus. Acesta începea la 7:30 seara și se încheia la 1:30 dimineața, difuzând seriale de acțiune, filme și seriale japoneze tokusatsu. Scopul era să testeze dacă există public adolescent pentru programe mai mature. Rezultatul a fost unul bun. În câteva săptămâni, canalul era recepționat în peste 800.000 de case. Pe 4 decembrie 2004, Action Plus a fost rebranduit complet în A+ Anime. Motivul principal a fost faptul că în Europa Centrală creștea semnificativ interesul pentru animeuri. Astfel, canalul s-a schimbat radical, conținutul devenind cam 100% anime. Câteva exemple din animeurile care s-au difuzat pe A+ sunt Inuyasha, Slayers, Yu Yu Hakusho și Trigun. În fiecare zi la ora 20, numai la Jetix. Între timp, tot în 2004, pe Fox Kids apare blocul de programe Jetix, iar anul următor, pe 1 ianuarie 2005, Jetix înlocuiește complet Fox Kids. Această mișcare a fost pusă în funcțiune de Walt Disney, care tocmai ce cumpărase Fox Kids și voiau să-l rebranduiască. Jetix devenea un canal cu mult mai multă acțiune față de predecesorul său. Deci, dacă Fox Kids a difuzat câteva animeuri, vă dați seama că nici Jetix nu s-a lăsat mai prejos. Câteva animeuri mai importante, să zic așa, care au fost difuzate pe Jetix sunt Shaman King, Naruto, Sonic X, Digimon, Medabots, Shinzo, Beyblade, Super Robot Monkey Team Hyperforce Go și Oban Cursele Stelare. Majoritatea erau dublate în limba română și adaptate pentru copii. De exemplu, știți cu toții celebrul dublaj marca Jetix al seriei Naruto. E iconic deja. Totuși, pe lângă dublaj, animeul a fost supus și cenzurii, fiind tăiate secvențe sau episoade întregi care erau considerate nepotrivite pentru copii. Apropo, trebuie menționat și că Regele Șaman a fost difuzat atât pe Jetix cât și pe Prima TV. De asemenea, și celebrul Cartoon Network a difuzat câteva animeuri, precum Bakugan sau Inazuma Eleven, dar cam atât. Că și tu ești un fan Animax. Canalul Animax a fost lansat în România pe 1 iulie 2007 și începea de la 8 seara după ce se închidea Minimaxul. El aparținea companiei Sony Pictures Television și avea un scop simplu, să fie un canal dedicat în totalitate animeurilor. Ei bine, Animax a reprezentat apogeul animeurilor în televiziunea românească, ajutând la formarea primei generații mari de fani anime, forumurile, blogurile și comunitățile anime românești crescând în această perioadă. Animax difuza animeuri pentru adolescenți și tineri adulți, cu audio în japoneză și subtitrări în română. Câteva dintre animeurile care au fost difuzate pe Animax ar fi Naruto Shippuden, Nana, Killary, Samurai Champloo, Bleach, Vampire Knight, Dragon Ball și Fullmetal Alchemist. Ei bine, am prins și eu Animax când eram mic, dar aveam cam 5-6 ani, deci nu mi-amintesc foarte multe despre cum era postul TV în sine, dar câteva lucruri tot țin minte. Știu că atunci când începea Animaxul se difuzau niște animeuri cu Hello Kitty, care erau dublate în română și îmi plăceau, că eram un chiștoc de copil. De asemenea, țin minte că mă mai uitam și la Dragon Ball GT. Acum câțiva ani, când am reauzit superbul opening al acestui anime, m-am izbit de o doză nebună de nostalgie. În rest, la animeurile mai mature precum Nana sau Hellsing, care se difuzau pe Animax, îmi era cam frică să mă uit, că eram copil. În fine, în iunie 2009, canalul și-a extins oferta, adăugând mai multe seriale mainstream pentru tineri, dar din același an a fost scos de pe principalele rețele de cablu datorită costurilor. De exemplu, operatorul Digi a retras Animax din grilă pe 9 iunie 2009. Astfel, o parte a publicului a migrat către internet pentru a găsi episoadele preferate. Audiența postului a început să scadă cam prin 2012 din cauza streamingului online și pirateriei în creștere. Astfel, Sony și-a schimbat interesele. În martie 2013 lansează în România canalul AXN Spin, un post pentru adolescenți, care includea ocazional și animeuri, cum ar fi Naruto, Dragon Ball Z Kai sau Hello Kitty.
Însă acesta era tot un canal la cerere pe cablu, nu un canal dedicat de anime 24/7. Eventual, în trista zi de 31 martie 2014, Animax România încetează transmisia. A doua zi, marca C8 a fost adusă în România ca înlocuitor în grilele furnizorilor de cablu sau satelit, conținutul Animax dispărând complet de pe TV. Era pirateriei a sosit, fraților! Ai quiero yume wo! Începând cu anii 2008-2009, fanii români de anime s-au orientat spre torrenturi și site-uri de streaming neautorizate. Au apărut trecere de torrente orientate spre anime și fansuburi românești, site-uri de streaming cu subtitrare proprie și comunități online, toate datorită Animaxului, care a trezit curiozitatea românilor în legătură cu animația japoneză. Cel mai bun exemplu de site de vizionat animeuri românesc este, desigur, Anime Kage, care și-a început activitatea încă de prin anii 2007 sau 2008, crescând în popularitate cu timpul. De asemenea, convențiile anime au început să apară și ele timid, formând primele spații fizice în care fanii se puteau întâlni. Unul dintre cele mai cunoscute exemple este Nijicon, organizat pentru prima dată în 2011. În perioada 2010-2019, animeul nu era încă complet acceptat în cultura populară românească. Pentru mulți adolescenți și tineri, a spune că urmăresc anime putea atrage etichete negative sau ironii din partea colegilor. Termenul otaku sau simplul fapt de a urmări seriale japoneze era asociat frecvent cu ideea de hobby ciudat sau infantil. Această percepție era alimentată și de lipsa unei prezențe oficiale puternice în mass media, dar mai ales de stereotipizare, pentru că anime-ul era asociat în mare parte cu hentai-ul. După închiderea canalului Animax în 2014, animeurile au dispărut aproape complet din televiziunea românească. Deci, fără o platformă mainstream care să difuzeze regulat animeuri, cultura fanilor s-a mutat aproape exclusiv în mediul online. Forumuri, grupuri de Facebook, servere de Discord și site-uri de streaming piratat. Situația începe să se schimbe treptat spre apropierea anului 2020, când animeul devine mai vizibil și la nivel global. Până la pandemia din 2020 însă, în România animeul rămânea încă în mare parte un fenomen de nișă, foarte prezent online, dar încă perceput de o parte a societății ca un hobby neobișnuit. Convențiile, comunitățile online și site-urile de streaming au fost cele care au menținut această cultură activă în perioada în care televiziunea nu mai oferea aproape niciun spațiu pentru anime. În jurul anului 2020, mai mulți factori au schimbat radical situația animeurilor în România. Această transformare este ceea ce mulți fani numesc informal The Great Shift, momentul în care animeul trece dintr-un hobby marginalizat într-un fenomen global. Pandemia de COVID a avut un efect major asupra culturii pop globale. În timpul pandemiei, oamenii au petrecut mai mult timp pe platforme de streaming. Animeurile au devenit mai accesibile, iar algoritmii au început să recomande animeuri publicului larg. În același timp, platforme precum Netflix au început să investească masiv în producția și distribuția de anime. După 2020, streamingul devine principala metodă de consum pentru mulți români. Platformele importante disponibile în România includ, evident, Netflix, Crunchyroll și Amazon Prime. Pe aceste platforme au devenit populare animeuri precum Attack on Titan, Demon Slayer, Jujutsu Kaisen, Spy Family și Cyberpunk Edge Runners. La nivel global, peste jumătate din utilizatorii Netflix urmăresc anime, ceea ce arată cât de mult a crescut genul în ultimii ani. În România, creșterea streamingului a fost rapidă. De exemplu, Netflix are aproximativ 1,2 milioane de abonați în țară, fiind cea mai populară platformă de streaming. Un moment simbolic pentru mainstream-ul anime în România a fost lansarea filmelor anime în cinema. Primul anime distribuit oficial în cinematografele românești a fost Bell, fiind lansat în România pe 4 februarie 2022. Ulterior au urmat și altele, precum Jujutsu Kaisen Zero, sau cel mai bun exemplu, care este și recent, Chainsaw Man Reze Arc Movie, care a rupt în două toate așteptările. Un alt moment important al Great Shift-ului
a fost apariția mangaului tradus oficial. Primele titluri publicate au fost The Ancient Magus Bride și The Kingdom of Ruin. De asemenea, recent, convențiile de cultură pop au crescut mult în România. Evenimente precum Comic-Con au început să atragă zeci de mii de participanți. Animeurile populare precum Attack on Titan sau Demon Slayer au devenit teme dominante în cosplay și merchandising și, după cum am spus și la începutul clipului, în prezent, weebii români trăiesc cele mai bune vremuri. Acesta a fost și videoclipul, sper că v-a plăcut. Nu uitați să apăsați și butonul ăla de like care mă ajută foarte mult. Iar acestea fiind spuse, cu voi a fost Riu Petru și până data viitoare nu uitați să vizionați doza zilnică de anime. Ciao! ルーマニアで最高のアニメコンテンツのために YouTube でリュウペトルーをチャンネル登録するのを忘れないでください。